Accident de circulație înregistrat pe N65 Europa 574 pe relația Slatina-Balș între localitățile Gâneasa, județul Olb și Bistrița Nouă. Accidentul de circulație s-a produs pe fondul neatenției în conducere datorită faptului că un conducător auto ce conducea un model Logan taxi, tip taxi, a pătruns și a fost surprins în același moment de către un autotren pe contrasens, ceea ce a rezultat în urma accidentului de circulație a unui număr de 3 morți, din câte am înțeles, de la fața locului. Iată unul, vedem. Serviciul de ambulanță Slatina a deplasat 4 echipaje la fața locului, de asemenea și Inspectoratul pentru Situații de Urgență a deplasat 2 auto speciale cu apă și spumă și o auto specială de descarcerare plus o ambulanță smurt la fața locului pentru acordare de prim ajutor și transportare către unitățile spitalicești din zonă. Circulația deopotrivă s-a desfășurat pe un singur fir datorită faptului că s-au efectuat cercetări la fața locului privind împrejurile producerii și mecanismului de producere al accidentului. Mai degrabă vorbim aici de o tragedie care au fost implicate un autotren, mai exact tir, și un automobil Dacia Logan ce circula în regim de taxi.